versuri secrete. Într-o cameră discretă, luminată doar de câteva lumânări, 3 femei stăteau așezate în cerc. Podeaua era acoperită de un covor moale, iar între ele, o narghilea elibera rotocoale leneșe de fum dulceag, care părea să danseze în ritmul poveștilor nerostite. În mijlocul grupului, împrăștiate ca niște comori uitate, erau zeci de mostre de broderie, flori, simboluri inițiale și logo-uri complexe. Fiecare dintre ele strălucea direct în lumina caldă, purtând cu sine o amprentă a celui care o comandase. Alexandra, femeia cu părul lung și blond, ridică una dintre mostre. Cine altcineva ar putea adăuga un strop de haz în povești cu sute, dacă nu noi? Ioana, grațioasă și tăcută, privi spre mostra brodată cu fluturi. Aceștia înseamnă libertate. Clienta noastră i-a numit aripile sufletului și noi am prins acele aripi. Casiana încheie, lăsând vocea ei catifelată să plutească în aer. Frumusețea noastră e reflectată în fiecare lucrare. La Brodărie Suceava nu doar brodăm, creăm artă și o facem cu farmec, pentru că poveștile merită mâini și inimi deosebite. Fumul narghilelei dansa în jurul lor, învăluindu-le siluetele ca într-o vrajă, iar lumina lumânărilor părea să le transforme într-un tablou viu de eleganță și creativitate.